Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă emisiune, ediție electorală, Observatorul Prahovean Live, alături de mine, domnul Cătălin Brățan, ministrul Justiției. Bună ziua, domnule ministru! Bună ziua, bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație. Domnule ministru, este o emisiune de dezbatere electorală, să spunem așa, de promovare electorală, însă, cu siguranță, faptul că dumneavoastră sunteți ministru, discuția se va lega foarte mult despre activitatea dumneavoastră, mai ales că vorbim și de un bilanț al mandatului dumneavoastră. Și dacă ar fi să faceți așa un scurt bilanț, care ar fi un lucru care dumneavoastră, să spunem, vă mândriți și care ar fi un, să nu spunem, eșec? Un regret pe care îl aveți apropo de lucruri pe care nu le-ați putut face în actualul mandat. Încă o dată vă mulțumesc pentru invitație și mi se pare absolut firesc să discutăm lucruri concrete, chiar dacă este o emisiune electorală, pentru că, după părerea mea, alegătorii trebuie să aleagă în funcție de rezultate, dar și de viziunea celor care se prezintă la alegeri, capacitatea lor demonstrată în trecut prin proiecte realizate de a face mai departe lucruri bune pentru cetățeni. M-ați întrebat de bilanț. Un bilanț la momentul acesta, pentru că eu nu socotesc activitatea Ministerului încheiată în acest mandat. Mai avem această săptămână, noi o să muncim și săptămâna după alegeri, până la formarea noului guvern. Aici e un program de lucru obișnuit și luăm lucrurile ca atare. Mai sunt lucruri pe care le finalizăm și le vom anunța în săptămâna care urmează. Deci bilanța o să facem efectiv când încheie mandatul, dar sigur putem vorbi deja de o serie de lucruri concrete. Cele mai importante din perspectiva justiției ca sistem și ca serviciu public sunt fără îndoială proiectele de lege ale justiției, cele trei mari proiecte. Sunt cele mai importante pentru că tind să organizeze aceste proiecte după ce vor fi adoptate în Parlament ca lege, bazele organizării sistemului judiciar. Și erau absolut necesare pentru că noi am asistat în anii 2017-2018 la o modificare radicală și total nefericită a acestor legi de către Partidul Social Democrat condus de echipa Dragnea, pe scurt PS Dragnea, cum se spunea. O modificare extrem de agresivă, lipsită de dezbatere publică prealabilă, care a avut ca finalitate restrângerea activității în justiție din punct de vedere al eficienței actului de justiție pentru cetățean, subminarea independenței procurorului și a independenței justiției în general, bulversarea unor mecanisme fine care se creează la nivelul CSM-ului între secțiile de judecători, respectiv procuror și plenul CSM și o serie de alte lucruri de natură tehnică în care n-aș intra acum în detaliu. Cert este că, în mod unanim, lumea a constatat că această intervenție a Partidului Social Democrat în anii 2017-2018, sub conducerea și presiunea de-a dreptul vizibilă a echipei Dragnea, a fost extrem de dezastruoasă pentru sistemul judiciar și pentru cetățeni prin dezorganizarea acestor mecanisme. Pentru că, în final, funcționarea sistemului judiciar este în beneficiul cetățenilor și dacă acest sistem nu funcționează cum trebuie, au de suferit și cetățenii și companiile, persoanele juridice. Nu mai spun de efectele dezastruoase în plan intern. Practic, guvernarea Partidului Social Democrat, echipa Dragnea, a distrus orice credibilitate a României în plan european, cu consecințe foarte grave în raportul de țară pe justiție, care a fost dezastruos în urma acestei guvernări și a intervenției majorității PSD din Parlament și cu consecințe la nivelul prestigiului și autorității guvernului în România, în exterior, pe varii zone, inclusiv fonduri europene. În momentul în care nu poți să prezinți un sistem judiciar care funcționează, ba chiar prezinți o acțiune guvernamentală și o acțiune a majorității de subminare a independenței justiției
și de subminare a capacității parchetelor de a combate corupția, crima organizată, infracțiunile grave, în acel moment îți pierzi credibilitatea și încrederea partenerilor europeni, parteneri nu, care discuți, cooperezi inclusiv pentru a aduce fonduri europene în țară și în același timp de a încuraja investiții străine private să creeze locuri de muncă în România. Deci n-a fost o acțiune dezastruoasă a PSD, echipa Dragnea, doar pe zona de justiție, ci această acțiune pe zona de justiție a avut un efect de domino și s-a întins până către zona economică. De aceea era foarte important ca noi să elaborăm aceste proiecte de reparație a stricăciunilor produse de guvernarea PSD Dragnea. Și poate părea un obiectiv ușor de realizat. În fond, poți să spui, sunt trei legi, ce mare lucru să le modifici. Dar sunt legi foarte stufoase, cu mecanisme foarte fine reglementate în acele legi, care reclamă un înalt nivel de expertiză și s-a lucrat la ele câteva luni bune în aceste condiții dificile pe care le vedem cu toții. Și noi am fost în măsură să le punem în dezbatere publică pe data de 3 septembrie, urmând ca după această dezbatere publică o nouă majoritate să treacă la dezbaterea și adoptarea lor în Parlament. N-au fost astfel, astfel încât să fie, să spunem, legitime, inclusiv după dialogul cu societatea civilă, organizațiile de magistrați și așa mai departe. Să spunem că legile modifică propunere, da. Corect. O formă de dezbatere. Bun. Dar nu este singurul obiectiv. Un alt obiectiv important pe care ni l-am asumat în acest an a fost acela de a redirecționa atenția și resursele către baza logistică a sistemului judiciar. Adică justiția, la modul cel mai larg al sensului, da, sistemul judiciar are nevoie de legi bune, dar în același timp are nevoie și de o bază logistică adecvată. Și noi ne-am îndreptat atenția către această bază logistică. Pe scurt, am avut discuții foarte serioase cu Ministerul de Finanțe și am obținut sprijinul de a aloca bugetar toate resursele necesare, toți banii care erau nevoie pentru a continua și relansa unele șantiere în justiție pentru extinderea sau reabilitarea unor sedii sau construcții de sedii noi. Vorbim aici inclusiv de Palatul de Justiție din Ploiești, domnule ministru? Este un exemplu. Palat, am alocat în acest an 13 milioane de lei. Practic am închis toate nevoile financiare la acest obiectiv de investiție, la această construcție. În mod normal, până la sfârșitul anului se vor derula absolut toate licitațiile și contractările necesare pentru a pregăti palatul pentru a fi dat în funcțiune. Sunt informat cu privire la faptul că lucrurile sunt în grafic. Sunt o serie de operațiuni de conectare a rețelelor de utilități care sunt în curs. În orice caz, eu cred că în prima parte a anului viitor palatul va fi funcțional, Palatul de Justiție. Dar e doar un exemplu. Spuneam că avem 27 de investiții în tot sistemul judiciar derulate prin Compania Națională de Investiții. Și în același timp mai avem și o serie de alte investiții direct prin Ministerul Justiției. Toate aceste șantiere au fost alimentate cu bugetele necesare ca să nu stea, să fie reluate și să fie toate lucrările efectuate la timp. Am îndreptat de asemenea fonduri substanțiale, zeci de milioane de lei, către dotările logistice. Am achiziționat pentru instanțe și parchete tablete, instalații de transmisii video la distanță a ședințelor de judecate sau a audierilor, softuri, computere, laptopuri, deci computere de birou sau laptopuri. Vorbim de o aducere la zi a dotărilor ca să pregătim mai departe digitalizarea în sistemul judiciar, în instanțe și în parchete. În sfârșit, un alt obiectiv mare pe care ni l-am asumat a fost acela de a alimenta cu resurse și schemele de personal. Noi am finanțat în acest an, după mai bine de 20 de ani, mi s-a spus, din sistemul judiciar, 200 de posturi de grefieri,
care lipsesc și lipsesc acut în acest moment în sistemul judiciar, ele urmând evident a fi ocupate pe măsura angajărilor operate de către instanțe și parchete. Dar sunt 200 de posturi acoperite financiar, ceea ce este un foarte bun început de ajustare a acestor scheme de personal și de acoperirea lor cu personalul necesar. În fine, ca să nu fac o listă foarte lungă, dar mai enumer un obiectiv important și cu asta închei și trec și la partea de neajunsuri, neîmpliniri. Noi am pus în dezbatere publică săptămâna trecută și un proiect de lege privind personalul de specialitate din instanțe și parchete. În primul rând vizează acest proiect de lege grefierii, dar nu numai, vizează și experții criminaliști și personal tehnic de suport. Însă e o lege în principal consacrată grefierilor, care să modernizeze această profesie importantă pentru sistemul judiciar. O lege dezbătută în prealabil, adică discutată. S-a construit practic această lege lucrând cot la cot cu sindicatele grefierilor, cu toate sindicatele grefierilor. Și foarte multe dintre soluții au fost prezentate de dâns și le-am elaborat împreună din punct de vedere tehnic. Urmează din nou dezbatere publică și mai departe în Parlament. Deci pe zona de construcție, care ține efectiv de activitatea din interior a Ministerului, ce putem face noi în această fabrică, să spunem, de reglementări și de politici publice, ne-am atins toate obiectivele. Dacă ar fi să trecem și zona neajunsurilor, să le spunem. Ați întrebat de neajunsuri. Sunt, din punctul meu de vedere, cel puțin două neajunsuri. Una ar fi acela care nu ține neapărat de minister, dar e un neajuns din perspectiva finalității muncii noastre. Faptul că aceeași majoritate PSD care a distrus practic bazele justiției, ale anticorupției, ale luptei cu crima organizată, se află în continuare în Parlament. Și aflându-se în tot acest timp în Parlament, noi nu am putut să trecem aceste reglementări reparatorii și reformatoare în domeniul legilor justiției, respectiv în domeniul legii privind personal de specialitate, respectiv grefieri. Pentru că ar fi fost ca și când ne-am duce să reparăm legile cu cei care le-au stricat. Opțiunea lor nu s-a schimbat, discursul public e același, acțiunea parlamentară în același sens, au respins câteva propuneri legislative aflate în Parlament care tindeau să repare unele dintre distrugerile PSD, le-au respins în acest an. E limpede că această majoritate, în ciuda unui discurs care e mai reținut la adresa justiției, nu și-a schimbat însă comportamentul, majoritatea PSD. Deși echipa Dragnea a fost evacuată în o anumită măsură, să spunem. Bun, nu ține de noi, repet, dar per ansamblu afectează rezultatul muncii noastre. În orice caz, noi avem aceste proiecte pregătite pentru a fi lansate în Parlament de către Ministerul Justiției, prin guvern, evident, imediat după instalarea unei noi majorități reformatoare și în domeniul justiției, nu numai în alte domenii. Deci, practic, majoritatea PSD a făcut în acest an ceea ce a făcut și în domeniul combaterii crizei sanitare, blocând o serie de măsuri ale guvernului PNL Orban. Și în acest fel afectând, practic, cetățenii și drepturile lor. Deci este o majoritate care, deși vorbește foarte mult despre drepturile omului, le-a încălcat în mod copios drepturile cetățenilor și prin stricarea legilor justiției în anii 2017-2018, dar și prin comportamentul pe care l-a avut în acest an vis-a-vis de criza sanitară și de măsurile propuse de guvern, pe diverse pretexte. Un alt neajuns ar fi acela că poate noi, data asta, nu am reușit să comunicăm exact această realitate foarte bine. Adică lumea a văzut că producem, că elaborăm, deci că le pregătim, le lansăm dezbatere publică. A existat și un orizont nerealist din punctul meu de vedere de a trece aceste legi prin Parlament, ceea ce, repet, la ora asta este imposibil pentru oricine ar vrea să reformeze ceva în domeniul justiției. E acolo un nucleu care trebuie mai întâi evacuat de cetățeni prin vot. Prilej cu care permit să fac și eu o invitație alături de colegii mei care candidează, nu?
la Prahova, către toți prahovenii să vină la vot și să evacueze prin votul lor majoritatea PSD ca să putem debloca reformele în toate domeniile. Justiție, fonduri europene, economie, sănătate, educație. Indiferent cât de performant e un aparat guvernamental și cât de bine lucrează în producția de politici publice, de proiecte de lege, el trebuie să meargă în Parlament cu aceste proiecte și să le susțină pentru a fi aprobate ca legi. Ori dacă acolo în Parlament continuă să fie această majoritate care este ostabilă împotriva dezvoltării României, nu rezolvăm nimic. Ori în această încercare, dacă vreți, singurul ajutor, ajutorul decisiv, îl putem primi din partea cetățenilor. Și este de fapt un ajutor pe care cetățenii și îl pot da lor înșiși, pentru că prin vot pot să îndepărteze această majoritate. Profit de această ocazie să vă întreb deschis, domnule ministru, dacă, mă rog, numele de Cătălin Predoiu va figura și în viitorul cabinet, cazul în care premierul Ludovic Orban își va păstra funcția și după alegerile din 6 decembrie, dacă dumneavoastră veți fi în continuare ministru al Justiției. Dați seama că eu nu pot să fac o astfel de presupunere, este atributul primului ministru. De aceea am și insistat pe faptul că eu ceea ce am în vedere în acest moment este exercitarea acestui mandat, care se termină abia la instalarea noii majorități și a noului guvern. Cu alte cuvinte, toată atenția, toată concentrarea mea este îndreptată către agenda ministerului. Pentru aceasta am fost propus și numit și aprobat de Parlament ca să fac programul de guvernare în acest mandat. Nu am alte preocupări. Dar dacă vi se va propune, domnule ministru, dacă vi se va propune un nou mandat la Ministerul Justiției, ați accepta? Niciodată nu am discutat despre noi mandate, despre noi proiecte până nu l-am încheiat pe cel. Sunteți politician, ați rămas politician. Vă spun că este cu conduita mea și în ceea ce privește activitatea publică și în cea privată. Iau lucrurile pe rând, nu alerg după cai verzi pe pereți niciodată. Sunt un om care își face datoria și cu asta punct. Iar acum ceea ce se așteaptă de la mine e să mă concentrez nu numai în activitatea mea, pur și simplu, ci mental către mandatul pe care l-am. Nu am atribuție să mă ocup de altceva și nu mă ocup de altceva. Discutam la emisiunea precedentă despre activitatea DNA, care nu mai era una la fel de spectaculoasă, să-i spunem, față de alți ani. De atunci a apărut în spațiul public mega ancheta de la Suceava. Am descoperit cu toții uimiți de amploarea pe care o aveau faptele de corupție într-un sistem pe care noi îl credeam safe. Vorbim aici de eliberare de permise, respectiv în matriculări auto. Vreau să vă întreb dacă astfel de operațiuni pe care DNA le-a desfășurat la Suceava ar putea fi extinse și în alte județe. Mi-e greu să cred că Suceava este singura excepție unde se întâmplă astfel de fapte. Și o altă întrebare, cum au ajuns oamenii ăștia să acumuleze averi fabuloase? Citeam din informarea, nota de comunicare a DNA pe această speță, că șefii de la foștii șefi de la permisele Suceava în matriculări, serviciul de permise și în matriculări, aveau cash, nu știu, sute de mii de euro. Mi se pare incredibil că s-a ajuns aici. Da, explicația este ceea ce s-a întâmplat, repet, între 2016 și 2019, când echipa PSD Dragnea a guvernat România. Și au fost încurajate actele de corupție și explicit și implicit. Explicit au fost încurajate prin devastarea legilor justiției și a codurilor penale. Implicit au fost încurajate prin faptul că, paralizând justiția și lupta anticorupție și combaterea crimei organizate, PSD a încurajat de fapt exact aceste fenomene, pentru că cei pe care le desfășurau și-au dat seama din discursul domnului Dragnea, din discursul celorlalți lideri ai PSD, care conduceau atunci PSD și guvernul României, și-au dat seama din acest discurs că li se dă mână liberă, că nu-i mai urmărește nimeni, că nu-i condamnă nimeni, că nu se ocupă nimeni de ei. Și atunci și-au dat drumul pe scară largă, din nou, acestor
fenomene de corupție, având sentimentul foarte consolidat că nu li se poate întâmpla nimic. În fond și la urma urmei, partidul care avea majoritatea în mână și care avea guvernul în mână, Partidul Social Democrat, era condus de oameni care săvârșiseră la rândul lor fapte de corupție și erau condamnați penal. Și tot discursul lor se învârtea în jurul acestei noțiuni, cum să protejăm pe cei care sunt urmăriți penal sau judecați în judecată penal. Firește că au înflorit, între ghilimele, aceste activități de corupție și de crimă organizată. De aceea există această anvergură care ne sperie, pentru că ea timp de 3 ani de zile sub PSD a înflorit. Și vă spuneam că e o muncă, în emisiunea trecută, că e o muncă laborioasă pe care procurorii o fac de a documenta aceste fapte de corupție, de a proba solid, astfel încât dosarele să stea în picioare în instanță, nu? Și să obțină condamnări. Spuneam atunci că filozofia parchetelor trebuie să fie obținerea de condamnări, nu doar de inculpări. Adică să facă dosare solide care să reziste contraatacului, nu? Pe care cei acuzați îl vor desfășura în instanțe. Așa e procedura și proces contradictoriu. Deci trebuie să ai răbdare, să ai o activitate migăloasă, precaută, profesionistă, astfel încât dosarul să fie bine probat. Și măcar din punctul ăsta de vedere al semnalului, nu? A fost dat. Un semnal a fost dat. Aveți răbdare că vor veni. Eu nu știu în mod concret la ce operațiuni lucrează procurorii, pentru că nu este atribuția mea să știu acest lucru și nici a lor să mă informeze. Și nu sunt genul de ministru invaziv care să vrea să știe cine și ce face, nu știu ce dosare procuror, că asta nu e normal. Dar știu că ei lucrează. Asta da, avem dialog. Am emis chiar îndrumări scrise, chiar de la începutul mandatului din 2019 și repetat parcursul anului 2020, de a prioritiza combaterea crimei organizate, a traficului de persoane, a faptelor de corupție. Și am discuții cu șefii parchetelor periodic, sistematic, pe fenomene, pe tendințe, pe ce nevoi mai au, pe ce trebuie pregătit din punct de vedere legislativ, resurse umane și așa mai departe. Aceste discuții există săptămânal, dacă nu se poate săptămânal din cauza programului, maxim la 2 săptămâni. Dar pe baza lor am putut și eu să-mi dau seama că da, ei au reluat această activitate, lucrează, se recâștigă acea încredere în efortul anticorupție și al combaterii crimei organizate și vor veni rezultatele. Asta vă spuneam acum 2 săptămâni, dacă nu mă înșel. Da. Între timp s-au mai întâmplat lucruri. Da. O altă frustrare a oamenilor corecți și cinstiți din țara asta, plătitori de taxe și impozite, o reprezintă situația VIP-urilor, să le spunem așa, a fugarilor, a celor care au fost, deci nu vorbim de cei care, să spunem, au fugit din țară pe parcursul actului de justiție, ci cei care sunt condamnați definitiv și irevocabil și ar trebui să fie la Mititica, nu pe nu știu ce plaje, iahturi și așa mai departe. Cum credeți dumneavoastră că va fi rezolvată până la urmă această criză a fugarilor, cu ghilimele de rigoare, astfel încât oamenii să vadă că în momentul în care ai fost condamnat pentru o faptă gravă, mai ales dacă vorbim de fapte de corupție, locul tău este la pușcărie, nu prin nu știu ce insulă în care îți cheltui banii pe care i-ai făcut în mod fraudulos? Să știți că marea majoritate, și când spun marea majoritate, dau un procent de peste 90% din cei urmăriți prin procedură de extrădare sunt aduși în România în ultimii ani. Vorbesc pe o plajă destul de mare de timp. Deci legea română ajunge să le fie aplicată și autoritățile române au fost extrem de eficiente în această privință. Fie că vorbim de Ministerul Justiției, fie că vorbim de instanțe care au desfășurat procedura de extrădare în Europa. Pentru că în Uniunea Europeană procedura de extrădare se face prin instanțe, pe un instrument care se cheamă mandat european de arestare, de extrădare. Deci, încă o dată, marea majoritate, quasi totalitatea, deci aproape totalitatea acestor cazuri se rezolvă prin aducerea în țară și punerea în executare a hotărârilor. Sunt însă câteva cazuri care ne preocupă și care încă nu sunt rezolvate. Dar eu vreau să spun aici foarte clar.
justiția română, sistemul judiciar din România și-a făcut datoria. I-a descoperit, i-a anchetat, i-a inculpat, i-a condamnat pe bază de probe. Și e cazul ca și alte sisteme judiciare să-și facă la fel datoria. Și dacă există slăbiciuni ale acelor sisteme judiciare, ar trebui să fie reparate. Astfel încât să nu avem disproporții între nivelul de exigență a legii penale într-o țară a Uniunii Europene și nivelul de exigență a legii penale în altă țară a Uniunii Europene. Da, ne apropiem ușor ușor către finalul emisiunii. Un subiect delicat îl reprezintă procedura asta dificilă ca și termen, care presupune un proces. Mă refer aici la termenele care sunt date, la o diferență de luni, de zile. Sunt, din păcate, procese care durează ani. Personal am publicat cazuri ale unor justițiabili care au murit înainte să afle sentința într-un dosar. Mă refer inclusiv la cele care privesc litigiile de proprietate, da? Bun. Când vor avea cetățenii parte de procese cu termene rezonabile? Și vă mai dau o speță. Durata medie, înțeleg, între pronunțarea unei sentințe și redactarea este de ordinul lunilor, ceea ce iar nu este în regulă. Adică să știi că ai câștigat un proces astăzi și că redactarea sentinței îți va veni peste 4-5 luni prin poștă, nu cred că este un termen rezonabil. Da, sunt la curent cu această problemă chiar din activitatea mea practică de avocat. Deci o cunosc, aveți perfectă dreptate. Se va rezolva în momentul în care vom reuși să acoperim schemele de personal. Deci vă spuneam că sunt locuri vacante foarte multe și la nivel de judecători și în ceea ce privește procurorii și grefierii. Vorbim de sute de poziții vacante care inevitabil conduc la aglomerarea instanțelor. Deci un judecător este încărcat cu mai multe dosare în momentul în care schema de personal este incompletă. Nu are nici grefieri care să-l ajute și așa mai departe. Asta vorbind foarte sintetic, nu simplist. Dar sinteza asta e problema, esența problemei asta. Și anume faptul că schemele de personal sunt incomplete. Există și alte cauze, mai sofisticate să le spunem, și anume care țin de regândirea hărții instanțelor, adică alocarea localităților la fiecare instanță, astfel încât să fie echilibrat acest lucru, pentru că nu toate instanțele se întâlnește acest fenomen, ci numai în anumite instanțe. Cele aglomerate. Înseamnă o discriminare între cetățeni, pentru că unii beneficiază de o justiție care merge mai rapid, alții de o justiție care merge mai lent. Și nu e normal. Deci trebuie să refacem și schema instanțelor și asta ține, cel puțin așa cum arată legea acum, de Consiliul Superior al Magistraturii. Trebuie să facem și o politică de resurse umane pe termen lung, iarăși în sarcina Consiliului Superior al Magistraturii. Sunt chestiuni tehnice mai, să spunem, mai de detaliu, mai sofisticate puțin, dar esența problemei este aceasta. Schemele de personal trebuie legate cu celelalte două instrumente, harta instanțelor și respectiv politica de resurse umane pe termen lung. Lucrul ăsta se poate rezolva într-un an de zile fără mari probleme, sub aspectul politicilor, adică măsurilor pe care trebuie să le gândim să le luăm și parțial acoperirii cu personal. Noi putem merge în continuare pe drumul pe care l-am început. Am spus că am alocat în acest an 200 de posturi de grefier în sistem. Vom aloca în continuare. Problema este să fie și destule resurse umane să fie acoperite aceste posturi și în același timp să fie judicios acoperite, adică să nu duc oameni acolo unde deja sunt resurse umane suficiente și să las descoperit alte instanțe. Asta ține de Consiliul Superior al Magistraturii. Dar într-un an de zile se poate rezolva. Bun, să sperăm că într-un an de zile discuția aceasta nu își va mai avea, să spunem așa, utilitatea și că termenele reduse destul de mult, exact. Am ajuns la finalul emisiunii, repet, fiind o emisiune de promovare electorală, un mesaj pentru prahovenii pentru care și candidați din partea PNL la alegerile parlamentare din 6 decembrie, care ar fi acest mesaj?
Uitați, eu aș dori să mă adresez prahovenilor nu din perspectiva de un politic sau de candidat, ci din perspectiva de cetățean și cum văd eu lucrurile. Eu am să votez cu un guvern care și-a asumat mari, mari sarcini în acest an, într-un context extrem de greu, care și-a asumat răspunderea să repare ce a stricat PSD-ul și care are o viziune certă. Am citit, am studiat această viziune, acest program de dezvoltare a României. Deci n-aș avea nicio ezitare să votez cu PNL, pentru că aici găsesc și un curaj pe care alte partide nu l-au avut într-un moment greu, să spună ne asumăm noi și rezolvăm cu costurile la nivel de imagine, nu? Personal câteodată și expertiza necesară, pentru că e un partid cu multă experiență, are și o vocație istorică, e totuși partidul care a produs marile reforme și de modernizare a României, nu? În secolul trecut. Începutul secolului trecut. Și un partid care are o viziune și o deschidere europeană. Este foarte important ca partidul care guvernează România să aibă o anvergură europeană și o acceptabilitate europeană, pentru că multe din problemele României se rezolvă în cooperare cu partenerii noștri europeni. Menționam fondurile europene, acum fondurile de coeziune, de refacere și de reziliență sau rezistență, mai bine spus în limba română, de la Bruxelles, din această construcție care se cheamă Uniunea Europeană și care facem și noi parte. Deci m-aș orienta către un decident și un lider, la nivel general vorbind, politic, care să poată să îmi rezolve mie, cetățean, aceste probleme. Și atunci alegerea este naturală. Ăsta e mesajul meu către prahoveni, să voteze lista PNL pentru argumentele pe care le-am prezentat. Domnule ministru, vă mulțumesc pentru participarea în emisiune, vă dorim succes în continuare și să sperăm că și după aceste alegeri justiția va redeveni, să spunem, una dreaptă de partea cetățenilor cinstiți și nu una care să facă jocurile unor politicieni corupți, așa cum din păcate s-a întâmplat până recent. Vă mulțumesc și vă dorim succes! Mulțumesc! La revedere!